Deschidem vinul românesc, program inițiat de Carrefour România, susținător al producătorilor locali de vinuri din 2019. Dragilor, bine ați venit la un nou episod Wines of Romania podcast. Sunt Marinela Ardelean, iar în următoarele minute vom avea un invitat cu adevărat special. Ne aflăm într-un loc cu adevărat special, așadar abia aștept să vă povestim și mai ales să-l ascultăm pe invitatul nostru de astăzi câte unicități avem în România, câte informații utile chiar pentru iubitorii de lucruri frumoase, nu doar de vinuri foarte bune. Acest podcast este susținut de Programul Național Deschidem Vinul Românesc, iar invitatul meu de astăzi este Victor Bota. Victor, bine te-am regăsit! Mulțumesc pentru această invitație și bine ai venit la Muzeul Recordurilor Românești. Un loc unic în lume, un loc unde poveștile și istoriile românilor și nu numai se întrepătrund și unde bucuria de a veni și a reveni va fi întotdeauna constantă. Cu siguranță este. Îl întrebam mai devreme pe Victor câți ani au trecut de când am venit pentru prima dată în acest loc superb, care se află în București. Și îmi spunea Victor, păi ai venit în 2015 aproximativ și între timp l-am întrebat care e rolul tău. S-au întâmplat atât de multe lucruri aici, a crescut atât de mult acest spațiu superb și tu mi-ai zis, astăzi sunt președintele Fundației Rezultate Remarcabile Românești și coordonator a acestui, tu l-ai numit proiect, dar este un univers, aș îndrăzni să spun, al unicităților în România. Într-adevăr, lucrurile au evoluat. În acest moment conduc această fundație. Are scopul de a promova rezultatele remarcabile, pentru că acest proiect, Muzeul Recordurilor Românești, este o marcă înregistrată și sub această umbrelă, domnul arhitect Ion Chirescu, inițiatorul, omul de poveste, omul care, doar dacă s-ar vorbi despre dânsul și nu despre colecțiile dânsului, ar fi un întreg film, o poveste fabuloasă de la A la Z. Dacă vorbim despre dânsul în perioada în care era un mic copil și a primit un clasor de timbre de la bunicul său și a evoluat până la arhitectul Ion Chirescu din ziua de astăzi, care a strâns 100 de tipuri de colecții. Printre care și tirbușoanele care se află în încăperea unde astăzi înregistrăm acest material. Da, într-adevăr. Această secțiune este fabuloasă, are aproape 500 de metri pătrați și unde în acest moment sunt peste 33.000 de obiecte, de itemuri unicate. Ce este interesant? Acest număr 33.000 depășește recordul omologat de Guinness World Records. Acela a fost la 23.965. Dar nu avem doar cele mai multe tirbușoane în această secțiune din lume. Nu avem istoria omenirii în tirbușoane, cum îmi place mie să-i spun. Avem și cele mai importante tirbușoane. Ce-mi spui despre asta, mă să te întreb, ce-mi spui despre acesta care promite o poveste chiar impunătoare prin prezența lui aici? Ce ne spui? Sunt lucruri foarte interesante. Spre exemplu, acest tirbușon spune povestea Regatului Unit, spune povestea Marii Britanii. De ce? Pentru că în 1833 este demolat vechiul pod al Londrei, Old Bridge, cum este denumit, și se obțin bucăți de oțel și de lemn, este produs acest tirbușon și pe el a fost consemnat că a stat 656 de ani în piciorul podului Londrei. Dacă ar spune povești, ar începe înaintea Tudorilor. Prin urmare, istoria Londrei, istoria Regatului Unit, este aici în România, spusă cu atâta pasiune și cu atâta interes, pentru că nimeni nu s-ar fi gândit că în România o să ajungă acest obiect extraordinar, făcând parte din suita de aproape 5.000 de obiecte extrem de rare și unicat. Vorbim aici și despre primul patent
Nu este primul tirbușon produs în lume, dar într-adevăr este primul patent. 1795, Marea Britanie, Birmingham, este un preot. Aduce o îmbunătățire tirbușonului și pune nucă sau disc, acea parte a tirbușonului care creează o presiune suplimentară pe dop. De ce? Reușești să răsucești dopul, blochează-l dopul. Nu, spira, când ajunge la capăt, are tendința de a rupe dopul. Acest buton creează presiune suplimentară. Prin urmare, reușești să scoți dopul foarte ușor. Vreau să te întreb, Victor, de ce nu a fost deschis publicului acest muzeu, acest spațiu, până în luna iunie, când, în sfârșit, toți iubitorii, nu doar colecționarii sau cei care au aflat de acest muzeu, de acest spațiu. De ce înainte de luna iunie sau înainte de acest an nu era disponibil publicului larg? Domnul arhitect Ion Chirescu a început povestea asta ca un adevărat colecționar. Lumea lui începe și până de curând se sfârșea doar cu colecționarii. Prin urmare, era un spațiu dedicat întâlnirilor, congreselor și experților în această zonă. Undeva acum un an de zile, poate chiar și mai mult, în perioada de pandemie, dânsul a venit cu ideea, haideți să încercăm să ne deschidem și publicului larg, și proiectul a evoluat ușor, astfel că din luna iunie am deschis publicului prin proiectele pe care Fundația Rezultate Remarcabile Românești o desfășoară, astfel că încât luna iunie a fost iunie la muzeu, avem iulie la muzeu, vom avea august la muzeu și să sperăm că aceste evenimente vor fi susținute în continuare de această fundație pe care o coordonez și vom duce povestea aceasta extraordinară românilor și nu numai. Cât costă un bilet de acces la muzeu? În acest moment este un bilet promoțional, undeva la 60 de roni poți vizita absolut toate cele patru secțiuni și există la jumătate de preț un bilet și pentru copii. Iar dacă nu ar fi promoțional, care ar fi costul biletului? Este într-adevăr un preț pe care este greu de explicat, undeva la 60 de roni fiecare secțiune. De ce? Într-adevăr, este un spațiu imens, vorbim de peste 5.000 de metri pătrați, cu o densitate care nu există nicăieri în lume și toate aceste obiecte sunt vizibile, sunt expuse. Prin urmare, costurile de întreținere și absolut tot mecanismul este mai ridicat, dar și oferta este fabuloasă. Pur și simplu, nicăieri în lume nu găsești așa ceva. Ca orar de vizită? Începem de luni până luni, adică în fiecare zi a săptămânii. De luni până vineri avem programul de la ora 10 la orele 20, iar în weekend, sâmbătă și duminica, începem la orele 11 și terminăm la orele 17. Și o curiozitate, în aceste aproape 2 luni, că încă nu sunt 2 luni încheiate, cine au fost cei care au ales să petreacă o jumătate de zi, o câteva ore aici la voi? Trebuie să le explic oamenilor că au nevoie, dacă vor să viziteze acest mastodont, cel puțin cu 2-3 ore. Nu ai cum să termini într-o jumătate de oră aceste expuneri. Dacă soliciți doar una dintre secțiuni, este posibil. Dacă vrei în ansamblu, ai nevoie de timp. Prin urmare, îi rog pe cei care vin să vină cu 2-3 ore înainte de sfârșitul programului. Iar pentru posibilitatea unui ghid privat sau pentru posibilitatea de a fi însoțit în explorarea... În general, aceste tururi ghidate se țin cu o rezervare. Se obțin cu o rezervare înainte, cu undeva la 48 de ore și fiecare secțiune are un cost de 50 de ron pentru a fi ghidat în acea secțiune. Acum depinde de fiecare grup, de fiecare cetățean care ajunge să ne viziteze, ce dorește să viziteze și cât dorește să viziteze. De multe ori ajung să spună, domne, într-adevăr este extraordinar, dar și foarte obositor. Da, pentru că este mare, pentru că este important. Și repet, nu avem cele mai mari colecții. Sunt foarte importante prin obiectele importante pe care le avem. Aș da câteva exemple dacă îmi permit. Aici vreau să te întreb și care ar fi categoriile cu care voi
vă lăudați cel mai mult sau doriți să vă diferențiați la nivel internațional? Tirbușoane, o fiere de călcat sau ce considerați că reprezintă o unicitate valoroasă în cazul acesta, iubitorul de vin cu siguranță, dacă nu a vizitat sau dacă nu și-a planificat să viziteze această secțiune a tirbușoanelor, înseamnă că nu este cu adevărat un iubitor de vinuri, oriunde s-ar afla. Dar în afară de tirbușoane, ce altceva considerați că neapărat merită luat în calcul? Știu că sunt multe, foarte multe, maxim 5, hai să vedem. Mai amintim o dată. 100 de tipuri de colecții, dar dacă ar fi de ales 5, care ar fi? colecția de tirbușoane, 33.000 de obiecte, colecția de fiare de călcat, 35.000, colecția de trivete, peste 15.000. Triveta este suportul fierului de călcat sau Guinness Book îl descrie ca fiind obiectul care separă masa de lucru de obiectul fierbinte. Prin urmare, obiect fierbinte poate să fie o cratiță, uneltele unui potcovar sau uneltele de șemineu. Bun, floarea de colț. Cea mai mare colecție din lume de obiecte care au ca subiect floarea de colț. Această colecție aparține unui alt om extraordinar, se numește domnul inginer Alexandru Bartoc, un mare pasionat, un mare filatelist, ca și domnul arhitect Ion Chirescu, și acești oameni au pus umărul la dezvoltarea acestui obiect. Ce este important, floarea de colț este un simbol național. Pur și simplu avem fiecare în buzunar o floare de colț pe bagnota de 50 de roni. Este o floare sfântă, în România se spune floarea reginei, datorită reginei Maria, care a iubit această floare enorm și a îngrijit-o. Și în afară de aceste colecții, mai aduc aminte așa, cea mai mare colecție din România de aparate de fotografiat, camere și aparate de proiecție, mașinile de scris, mașinile de calculat. Spre exemplu, colecția de microscoape în care tronează microscopul lui Darwin, telefoanele, telefonul lui Graham Bell, gramofoanele și fonografele în care tronează obiectele produse de Edison și așa mai departe. Deci este o lume fabuloasă. Iar în Guinness Book sunt înregistrate? Noi deținem și colecții, dar și recorduri, adică doar diplome. În total sunt 8 recorduri Guinness, dar pot să spun cu fermitate, aceste recorduri sunt depășite în acest moment, adică recordurile acestea au fost cu mult. Dau un exemplu, cea de tirbușoane, 23.965, este anul în care ai fost și acest record a poposit în România. De la 23.000 au ajuns undeva la peste 33.000 de obiecte. Deci evoluția a fost nemaipomenită și cred că spune foarte mult despre ambiția și despre puterea domnului arhitect Ion Chirescu, dar și despre viziunea lui. În momentul în care a hotărât să împartă cu românii binele pe care el l-a avut în România și faptul că aceste colecții private, repet, sunt private, toate aceste colecții ajung să fie expuse sub această umbrelă Muzeul Recordurilor Românești, cred că ar trebui să ne bucure și credeți-mă că pentru cei care ne vizitează din afara țării este un loc încântător, înălțător, e grandios, e ofertant. Nu sunt cuvinte în care să poți să exprimi. De-abia după ce ajungi, după ce te întâlnești cu acest loc și cu oamenii de aici. Care este una dintre provocările cele mai des întâlnite în cazul tău în gestionarea acestui proiect? Îți place ție să-l chemi, așa că o să păstrez în continuare numele. Am să fiu foarte sincer. Sunt omul care a construit, dar trebuie să învăț să și vând. Este clar că pentru acest proiect este nevoie să atragem români, să atragem investitori, să atragem oameni pasionați, pentru că, pe de o parte, au ce să învețe, au ce să descopere și sunt convins că românii se vor asocia cu acest proiect. Niciodată nu are cum să cadă pe locul 2. Și cea mai mare satisfacție în acești aproximativ 15 ani? Familia mea, care mi-a fost alături. Fără o soție, cea mai frumoasă femeie din lume și fără un băiat extraordinar, cred că mi-ar fi fost greu pentru că de fapt ei au suportat, ei au fost cei sacrificați. Dar am să vă spun un mic secret. Lângă mine este o echipă beton. Este o echipă foarte puternică, o echipă mică, dar foarte inimoasă. Nivelul este de top. Ce înseamnă echipă mică? Cât sunteți?
În acest moment suntem 7 oameni, 5 și 2 voluntari și încercăm să ducem acest proiect cât mai departe. Echipa a fost ceva mai mare, din păcate vârsta și timpul și-a spus cuvântul. O parte dintre ei nu mai sunt și le rămân recunoscător, dar cred că mai trebuie să vă mai spun un lucru important. Domnul arhitect Ion Chirescu provine dintr-o mare familie. Mie îmi place să-i spun dinastia Chirescu. De ce? Undeva înainte de 1877, prima școală românească în teritoriul turcesc, adică în Dobrogea, este făcută de străbunicul său. Prima școală. În ce loc? Satul Rasova. Biserica din Rasova a fost prima școală românească din acest teritoriu. Și nu doar acela este un moment important. Fiul lui ajunge să sfințească locul unde Carol I și Angel Salini pun podul de la Cernavodă. Iar câțiva dintre copiii acestei generații, deci nepoții cum ar veni, unul dintre ei este bunicul domnului Chirescu, este avocat și primar la Cernavodă în 2 legislaturi. Un alt frate este Ioan de Chirescu, marele compozitor. A realizat peste 800 de melodii corale și bisericești. Și un altul este ofițer în armata română, este ofițerul care a stat fiind rănit pe gara de la Mărășești în primul război mondial, spune pe aici nu se trece și dă informații armatei române utile, astfel că devine erou național. Am să spun un mic secret și o să-ți fac o mică surpriză legată de lumea vinurilor, pentru că în colecția obiectelor care au subiect floare de colț, există un vin. Se numește vinul Dulce Nebunie. Iar eticheta... Rasova? Nu, ba da, scuză-mă, de la Rasova. Deci, e foarte fain vin. Cea de-a doua ediție, a doua etichetă a vinului Dulce Nebunie, reprezintă toate obiectele din colecția Floarea de Colț. Mă și gândeam Rasova, adică de ce nu ați gândit inclusiv o oarecare subtil dialog, iată. Avem o relație, după cum am spus, este o etichetă cu această colecție absolut zdrobitoare. Gândiți-vă că în Italia, în Germania, Austria, Elveția, nu există o colecție atât de importantă. Și aceasta este prima și suntem mândri că această colecție a ajuns pe o etichetă de vin. Dragilor, dacă nu ați urmărit încă podcastul cu Zoe, proprietară a Cramei, sau vizita pe care am avut-o, un alt material absolut superb în care am împărtășit povestea Cramei, vă invit să o faceți accesând canalul de YouTube Wines of Romania sau site-ul winesofromania.com. Mă bucur tare mult de intersectarea oarecum cu lumea vinului și sper la cât mai multe activități și acțiuni, astfel încât să aducem mai aproape iubitorii de frumos, iubitorii de artă, iubitorii de istorie. Ești un adevărat și desăvârșit povestitor, Victor, plin de modestie și o extremă pasiune pe care am remarcat-o încă de prima dată când am pășit în acest loc. Doar a crescut. Toate cele menționate mai devreme, la fel, de altfel ca și colecțiile pe care le găzduiți cu atât de mult devotament. Mi-a rămas 5+2, doar 7 persoane să gestioneze un astfel de spațiu, este impresionant și aici cu atât mai mult se confirmă dăruirea, hărnicia, munca absolut impresionantă pe care o desfășurați. Mulțumesc, că vreau să spun că sunt onorat și de prezența ta și de faptul că ai ales să vii să povestești despre noi. Pentru noi este, și mai ales pentru mine, este o mare bucurie, ținând cont că și eu am ceva în suflet pentru tot ceea ce faci tu și eu nu sunt genul de om care să promit, după cum vezi, sunt omul care fac. Sigur, sunt fanul tău și voi urmări cu foarte mult interes și ce a fost și ce este și ce va fi în tot ceea ce faci. Îți mulțumesc din suflet, Victor. Dragilor,
Vă mulțumesc că ne-ați ascultat, că ne-ați urmărit. Vă invit cu mare drag să alegeți, să petreceți acele minim 2 ore jumate de care spunea Victor, astfel încât să aveți un motiv în plus să vă mândriți cu România, cu ceea ce este în România și cu atât mai mult să creșteți, să îmbunătățiți, să îmbogățiți, iată, cultura generală, pentru că este un manual de istorie viu, aș îndrăzni să spun acest loc, iar dacă aveți și norocul să-l întâlniți pe Victor aici, cu siguranță vizita o să fie peste așteptări. Încă o dată vă invit să vizitați canalele de social media, să vă abonați, să căutați și să fiți la curent cu activitățile și acțiunile pe care Victor Bota împreună cu echipa minunată pregătesc sau găzduiesc în mod constant aici sau poate ocazional. Aveți un canal de social media, un site pe care putem să-l împărtășim celor care ne urmăresc? Simplu, și pe Facebook și pe Google Maps, oriunde ne găsiți cu Muzeul Recordurilor Românești. Atenție! Veniți în strada parfumului, veți descoperi cele mai multe tirbușoane pentru parfum. Numărul 25, București, sector 3, România. Să fie într-un ceas bun. Dragilor, încă o dată mulțumesc, așa cum le mulțumesc și prietenilor de la Carrefour România, care a dezvoltat primul program național dedicat în egală măsură producătorilor de vin și consumatorilor. Sunt Marinela Ardelean, vă doresc o vară frumoasă în continuare și vă invit să susțineți producătorii locali și, în egală măsură, cei care promovează frumosul și ceea ce se întâmplă frumos în România.